Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod Wines of Romania podcast. Eu sunt Marinela Ardelean, iar astăzi vă invit să descoperim noutăți, să descoperim ceea ce ne pregătește Serve anul acesta, iar alături de mine l-am pe Paul Badea. Paul, bine ai venit la Wines of Romania podcast. Bine te-am găsit, Marina, și mulțumim de invitație. Cu mare drag. Să știți că ne-am propus de câteva luni de zile să avem această întâlnire, doar că Paul mi-a zis hai să mai așteptăm un pic, avem multe noutăți pe care le pregătim, este un an foarte important pentru noi și vreau să avem cât mai multe informații pe care să le transmitem iubitorilor de vinuri bune și totodată iubitorilor de vinuri serbe. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, iar Serve are două vinuri, unul mai bun ca celălalt în cadrul programului, se numesc Secret și nu sunt atât de secret odată ce le-ați degustat, pentru că o să descoperiți cât de bune sunt și cel alb și cel roșu. Paul, pentru care vinuri sau care culoare, să zic așa, sau soiuri sunt mai cunoscute sau sunteți mai recunoscuți în piață? O întrebare foarte bună. Depinde pe cine întrebi. În principiu, feteasca neagră este soiul nostru de căpătâi, este motivul pentru care Ghia a venit în România, este soiul din care se face Cuvée Guy de Poix, care a fost la momentul lui primul vin dintr-un soi pur românesc cotat cu peste 90 de puncte Parker. Pentru feteasca neagră suntem aici și pentru ea vom rămâne. Să știți că noi am confirmat ceea ce spune Paul mai devreme, am realizat un sondaj în urmă cu câteva luni de zile pe canalele Wines of Romania, canale de social media și, într-adevăr, indiferent că a fost vorba de LinkedIn sau Facebook, în rândul celor care au răspuns, feteasca neagră a fost de fiecare dată pe primul loc. Mai mult decât atât, sunt și medaliile la concursurile internaționale care continuă să confirme ceea ce spui și ceea ce și noi totodată apreciem atunci când vine vorba de vinuri bune din soiuri autohtone. Care este vinul tău preferat? Depinde de moment. Aseară ai desfăcut vreun vin? Da, Ce un vin Cabernet Sauvignon. Care a fost? Alexandru? Nu de la noi, de la Domeniile Bogdan. Bravo! Și apropo de alte crame, vreau să te întreb ce părere ai de vinurile bio, de vinurile naturale, de vinurile ecologice, vegane și o categorie mai puțin cunoscută și aparent poate fi interpretat ca fiind un trend. Dacă tu mi-ai ridicat minge la fileu, Paul, nu pot să nu te întreb. Ce părere ai de vinurile bio? Bine că m-ai întrebat de vinurile fără alcool, că acolo era complicat de răspuns. E bine că nu te-am întrebat și nu deschidem în acest episod acest dialog, dar o să revenim în viitor. Da. Băi, eu sunt foarte pasionat de ideea de sustenabilitate și cumva se poate interpreta vinul bio ca fiind un reprezentant al ideii de sustenabilitate în vin. Noi avem o grămadă de experimente în zona asta și Sabin și cu mine încercăm să înțelegem cu adevărat ce înseamnă sustenabilitatea în vin. Urmează să certificăm și noi o parte din parcelele noastre ca fiind bio. E nevoie de o perioadă de 3 ani, am început deja, urmează să încheiem această perioadă. Dar mai mult decât certificarea în sine, noi ne uităm la atitudinea sustenabilă, care pleacă de la modul în care construiești business-ul, la modul în care îți prezinți vinul în piață, la modul în care încurajezi consumul, că e și asta, știi, sustenabilitate în alcool. Știm cu toții că alcoolul e bine să fie cu măsură, e bine să ai un pic de echilibru în momentul în care îl consumi și cumva aici este, mi se pare, mult mai ofertant. O certificare e clară, trebuie să respecti niște norme, trebuie să eviți niște practici și obții certificarea aia. Ele evoluează în timp, adică ideea de bio și de un vin curat evoluează în timp și e foarte interesant să fii acolo și să vezi exact ce înseamnă
să faci un vin curat. Îți mai aduce aminte prima dată când ai băut primul pahar cu vin? Nu când ai degustat cu degețelul sau probabil un picuț așa, primul pahar cu vin. Așa un pic. Da, nu. Oficial, primul pahar cu vin l-am băut la ziua mea de 18 ani. Oficial, adică ăla e primul moment în care mi-l aduc aminte. Băusem vin înainte, nu știam ce înseamnă. Adică beam vin sau că beam vin, că beam bere sau beam altceva. Era un experimentul adolescenței, așa, deci nu știam să apreciez. Dar țin minte, prima dată când am băut un pahar de Millennium roșu la ziua mea, cumva, și era... O țin minte pentru că era oficial, adică aveam voie, era evident pentru toată lumea, da. Ăla a fost primul moment. Paul, având în vedere experiența companiei pe care o reprezinți astăzi, poți să ne spui cum a evoluat gustul vinului de când ați început voi și astăzi, iată? Încerc să răspund scurt aici, că sunt multe lucruri care s-au întâmplat din 94 până astăzi. Primul rând, ideea de vin sec nu exista în România în 94, adică noi când am venit și am început să facem vinuri seci, mai ales că noi până de curând am avut exclusiv vinuri cu conținut foarte mic de zahăr. Aici a evoluat foarte mult. România a început să aprecieze mai mult decât doar băubilitate, nu știu cum se cheamă chestia. Mie îmi place băubilitate, să știi. Este extrem de importantă. De fiecare dată. Și cuvântul, da, e un cuvânt bun. Nu știu dacă există... Există în alte vocabulare, în alte țări, în alte limbi, dar în România... Andrei Pleșu mi-a zis să-l folosesc cu încredere, așa că eu de fiecare dată băubilitate. E foarte important. Da. Pentru că, într-adevăr, și aici sunt cele două extreme, știi? Când am început, noi, oamenii căutau ce era la momentul ăla pe piață, inclusiv feteasca neagră la momentul ăla era... Curez de zahăr. Da, și ceea ce nu-i rău, pentru că și Gramofon face un vin foarte bun cu rest de zahăr. Dar prea puțin poți să compar cu ce a fost și ce e... N-are nicio legătură cu ce era înainte, da, și noi pregătim ceva în direcția aia, dar da, între momentul ăla 94 în care lucrurile erau foarte despre zahăr și despre eventual îl combinăm și cu cola, lucrurile, da, era nasol atunci. Lucrurile au evoluat frumos în 30 de ani. Oamenii au început să aprecieze vinuri inspirându-se și din vinurile internaționale. Au început să aprecieze soiurile autohtone mult mai mult și asta se vede și în vânzările noastre cumva. Riscul fiind să o dea în extrema cealaltă. Acum există destul de mult în lumea asta a vinului îi numesc eu așa supracritici, așa, care nu se mai bucură de vin, ci doar îl apreciază, îl critică, știi, e o chestie asta tehnică, așa, unde eu nu sunt. Suntem și aici acasă la Marcel, care cred că e promotorul atitudinii astea față de vin, să te bucuri de vin, nu să-l critici. Și aici cred că echilibru între a ști să apreciezi calitatea și procesul de vinificație, dar fără să te duci în extrema cealaltă în care nu te mai bucuri de ce a fost el făcut până la urmă ca vin. Atât de multe întrebări am pentru tine, Paul. Știi de ce? Pentru că acoperi cel puțin 3 categorii cu mare succes. Reprezinți noua generație, reprezinți a doua generație într-o companie care este cunoscută de către absolut toată lumea care iubește vinul bun produs în România și mai ai și atitudinea asta de, cu respect și apreciere față de sustenabilitate și mai devreme am început de câteva minute și în acele puține minute mi-a zis de 2 producători, de 2 crame din România. Este pentru prima dată probabil într-un podcast realizat cu un proprietar al unei crame care îmi povestește de alte branduri, de alte vinuri, ceea ce eu cred că și acest lucru este oarecum o nuanță a sustenabilității. Da, exact, da. Eu am învățat foarte mult și de la oamenii pe care ți-am menționat și de la încă câțiva pe care probabil că o să mai avem ocazia să-i menționăm și mi se pare că concurența trebuie făcută la nivel de produs și de piață și e sănătoasă, dar suntem cu toții în aceeași barcă și dacă ne uităm un pic mai în față, citeam decanterul de luna asta, vorbește despre Spania. Era un interviu cu Telmo Rodriguez care povestea despre Spania anilor 70, care era percepută ca o țară de vinuri ieftine și de volum și ce e Spania astăzi, ce a dus la evoluția asta. Ce duce este
unitatea între producători, adică nu o să putem niciunul singur să ieșim afară și să facem un nume pentru noi dacă nu o facem împreună. Și cred că meciul acum și provocarea pentru noi ca producători de vin în România este să creștem percepția despre vinul românesc, pentru că noi aici știm cu toții că suntem acolo cu orice alt vin din lume, practic. Sunt uniți producătorii de vinuri din România? Eu sunt... Din ce în ce mai uniți. Exact. Nu, eu sunt mai proaspăt în industrie și sunt și mai optimist, așa, ca să nu zic naiv câteodată. Dar nu, evident, sunt provocări și e greu să găsești punctele comune, dar e o generație nouă. Nu vorbesc numai de noi care cumva moștenim, adică ăștia chiar tineri, dar sunt fix cei pe care i-am menționat mai devreme, care intră cu o altă mentalitate, au altă perspectivă. Și atunci, da, sunt o categorie de produs. Din păcate, încă nu există o asociere de asta foarte puternică în care să zicem, da, putem să mergem liniștiți afară ca un tot unitar, cum se întâmplă, de exemplu, în Moldova. Și iar, apropo și de concurența între țări, Moldova a reușit ceva ce ar trebui să fie un exemplu pentru noi. Evident și din cauza că pentru ei vinul este mult mai important la nivel de țară decât e pentru România și au și suport de la stat și așa mai departe, dar dacă îți răspund sincer și simplu la întrebare, da, suntem niște producători care colaborăm foarte bine, iar eu sunt în chestia asta n-am 2 ani de când sunt în chestia asta, deci ce se poate construi din punctul meu de vedere și de aici încolo este mult mai mult decât ce s-a făcut în ultimii 5. El o numește chestie, dar are un rol foarte, cu multă responsabilitate. Dacă ajungeți la Rowine, în care are loc în 24, 25, 26 mai, pe Paul o să-l vedeți în toate cele 3 zile. Pe Silviana, pe Mihaela, pe ceilalți membri ai echipei Serve, cu siguranță e posibil să întrevedeți, dar Paul o să fie... Paul, ce faci tu în cadrul, în compania Serve? E greu de spus, sunt puține cuvinte din nou. Într-un cuvânt încerc să reprezint compania Serve în diverse contexte, de la evenimente până la relații de export, relații pe care le numim noi strategice aici în țară, cumva sunt în zona asta de reprezentare, vânzare, marketing, cam asta este ce fac eu. Aș fi putut să întreb mai devreme ce înseamnă o cramă de familie, un business de familie, pentru că atunci când ai de-a face cu cramul butic, cum este și cazul vostru, cu o afacere de familie, cumva rolurile sunt, să zic, este imposibil să ai un singur rol. Da. Asta povesteam că suntem în management, deci practic în acționariat suntem toată familia, cu precădere frații mei vitreci pe care i-am cunoscut împreună, adică i-ați cunoscut în context de podcast anul trecut. În management activ aici suntem Silviana, sora mea, cu mama și cu mine. Mama începe din ce în ce mai mult să-și ia un rol strategic și îmi place asta maxim pentru că îi se potrivește foarte bine. Iar apropo de potriveală, Silviana e activă în management. Silviana, sora mea, e și mai proaspătă ca mine în business-ul ăsta, dar n-ai zice. Dacă ne vezi cum lucrăm, ai fi sigură că are cel puțin 5-6 ani în business. Pentru că este o afacere de familie, cu siguranță foarte multe dintre activități sau evenimente au fost împărtășite, au fost comunicate în cadre restrânse ale familiei. Da, și am învățat, adică am crescut cu business-ul ăsta. Știi? Asta zic. Face parte din familie, e ca așa. Tu ai zis mai devreme de podcastul realizat cu frații vitregi din Corsica. Vă invit să urmăriți podcastul pentru că este o poveste absolut senzațională care merită vizionată nu odată, de fiecare dată când aveți dorința de a savura un pahar cu vin, poate chiar Ghi de Poa fetească neagră, în compania unei povești care poate să inspire. Cu siguranță poate să fie o poveste inspirațională. Paul, ce vin avem pe masă? Acum avem un cuvée Pax, care este...
Arată foarte bine Blanc de noirul nostru, da. E a doua incursiune a mamei sunt încă produsele, mama a lansat două produse, a avut viziunea să lanseze două produse un pic mai ciudățele, Cuvée Pax și Cuvée Sisi, care ies din tiparul clasic De ce ciudățele, Paul? Din perspectivă de marketing și din perspectivă de vinificație, dar mai puțin din perspectiva tehnică. Dar din modul în care sunt ele prezentate, sticlele astea un pic alungite, Sisi când a apărut era prima sticlă de genul ăsta, era prima sticlă care se dorea a fi un vin serios și nu avea dop de plută. Mama care zice că ea e conservatoare cumva, știi? Și a scos niște chestii care mie mi s-au părut avangardiste la momentul ăla cel puțin și care încă ies în față din punct de vedere al imaginii, iar din ce în ce mai mult și din punct de vedere al calității. Sisi s-a stabilizat cumva, am găsit rețeta fiind și mai vechi ca vin, dar Pax crește de la an la an în calitate. Cine este consumatorul vinului Pax? Iar, o întrebare foarte bună. El a fost făcut pentru generația mea, pentru oamenii care vor să exploreze și alte feluri de vin. Sunt încântați cumva și de prezentare, dar așteaptă și calitate în momentul în care deschid sticla. Dar e foarte apreciat și de generațiile înaintașe, ca să zic așa. Adică de anul trecut am început să observăm că din ce în ce mai mulți oameni 50 plus apreciază Pax, care e cumva și o validare a lui ca și calitate. Deci tinerii pot să fie o sursă de inspirație pentru părinți? Să zicem că da, mai ales că și Pax în sine e o sursă de inspirație pentru mine, cumva generația noastră este o sursă de inspirație pentru generația părinților, deci e un ciclu așa. Ce zici dacă le spunem celor care ne urmăresc, cine este Pax? Pax este fiul meu, iar Sisi este sora lui și practic au fost primele vinuri create de mama pentru nepoții ei românești, ca să zic. Ce vinuri consumă tinerii din ziua de astăzi și ce vinuri consumă prietenii tăi? Că până la urmă reprezinți oarecum noua generație și mi-ar plăcea să mergem un pic și mai, adică și la mai tineri decât tine. Așa, asta vreau să zic, că deja prietenii mei nu mai sunt neapărat tinerii din ziua de astăzi și asta e o chestie cu care încă mă adaptez și eu. Tinerii consumă, din ce am văzut noi, din ce în ce mai puțin. Adică există un trend la nivel mondial în care e legat de consumul responsabil, să-i zicem. Și eu nu pot să zic că nu încurajez chestia asta. Adică mi se pare că e bine ca, mai ales la vârstele astea de început în care începi să experimentezi, să ai cumpătarea pe care de obicei o capeți în timp, după ce îți dai seama că e bine să-l bei și să echivalezi cumva consumul de alcool, mai ales de vin, cu niște apă, să te hidratezi. Tinerii sunt din ce în ce mai conștienți de chestia asta. Din fericire caută calitate, ceea ce mă bucură. E adevărat că depinde foarte tare și de nivelul de preț la care. Adică tinerii sunt o categorie foarte largă acum. Nu mai sunt cei de facultate care terminau și luau cel mai ieftin vin și nu știu ce. Există foarte mulți tineri de 20-25 de ani care deja au niște venituri destul de semnificative pentru tot ce se întâmplă în zona asta de tehnologie. Atunci își permit să cumpere un vin mai scump. Au deschiderea să înțeleagă vinul prin podcasturi de genul celui pe care îl faci tu, prin informațiile care există la scară largă și atunci e greu să definești o singură categorie, dar ce mă bucură și unde ne concentrăm noi și cei către care ne adresăm noi sunt aceștia care își caută cumva și un caracter al vinului, nu numai preț sau marketing. Este diferită comunicarea către tineri față de cei cu experiență, i-aș chema eu. Da, e foarte diferită. Adică tinerii consumă foarte mult digital, tinerii n-au răbdare să se uite la un format de o oră, deci trebuie, și tu știi mai bine ca oricine probabil în zona asta, informația trebuie cumva comprimată în calupuri scurte, nu achiesează la
la complicăciuni, caută esența, caută lucrurile explicate de la bază și atunci, da, trebuie să fii foarte atent cum comunici și să nu fie doar fluff și să comunici cumva foarte precis, foarte specific. La ce noutăți să se aștepte iubitorii de vinuri bune, susținătorii voștri și viitorii consumatori ai vinurilor serbe? Dacă nu m-ar fi constrâns sora mea, aș fi putut să vă spun mult mai multe decât ce o să vă spun, dar din păcate pentru mine n-am voie să spun, trebuie să o iau așa în etape. Facem 30 de ani anul ăsta și ăsta cumva e cel mai important milestone pe care îl avem, cea mai importantă realizare de anului ăsta. O să o sărbătorim printr-un vin absolut special la care lucrăm de ceva timp împreună cu Aurel și cu Sabin și cu mama. E o fetească neagră, asta pot să spun. Va fi într-un price point pe care noi nu l-am avut până acum, va fi într-o serie foarte limitată, va fi alocată într-un fel pe care noi l-am mai experimentat când trăia Ghi, o alocare de asta exclusivă și îl vom relua acum din cauza constrângerilor. Evident, e bine și de marketing, că nu ne ascundem, dar sunt constrângeri de cantitate. Câte sticle putem estima? Sigur sub 3000, s-ar putea să fie bine sub 3000. Încă suntem în așteptare cu el, adică avem niște parametri de ăștia tehnici care în plaja asta de sub 3000 poate să ajungă și la 1000 de sticle, nu știm sigur. Până când nu avem bifa lui Aurel pe calitate, nu pot să o arunc în estimări. Deci asta este focusul nostru pentru anul ăsta. Evident, sunt foarte multe experimente pe care le avem în plan, în special Sabin și cu mine, sub bagheta și observația lui Aurel și a mamei și cu suportul operațional al Silvianei și al întregii echipe până la urmă, că asta e una dintre lucrurile care se întâmplă frumos acum. E din ce în ce mai multă lume implicată în din ce în ce mai multe lucruri. Și asta e bine că avem perspective. Lucrăm la un spumant. Nu știu să spun când o să iasă. Am avut o primă încercare anul trecut, mie mi-a plăcut ce a ieșit, dar nu este la nivelul la care să-l putem scoate. Anul ăsta am învățat foarte multe de anul trecut și anul ăsta deja știm ce avem de făcut, ne-am și dotat mai bine. Să vedem dacă o să putem să scoatem o serie limitată la un moment dat, probabil că la Cramă o să începem să facem niște degustări cu el, dar iar va fi foarte limitat. Sperăm noi ca la anul să începem să putem să-l scoatem în piață. Spumantul nu e neapărat, Dealul Mare nu e o zonă de spumant, adică noi nu vom scoate un spumant cu care să concurăm la nivel internațional, așa cum face Carasia, de exemplu, pentru că nu e zona de așa natură. În schimb, vom încerca să exprimăm teroarul Dealul Mare într-un spumant. Și asta este ceea ce încercăm să facem și asta, apropo de ce facem în general și care sunt noutățile la nivel, dacă vrei, de filozofie de vinificație, din ce în ce mai mult încercăm să reducem impactul pe care îl avem noi ca și vinificatori și să lăsăm teroarul să exprime ce e acolo, pentru că mi se pare că asta este arta și frumusețea în ceea ce facem noi. Știi? Să lăsăm pământul să se exprime într-un fel evident care să placă, și adică să fie acordat pieței, dar cu o intervenție minimă din partea noastră. V-am promis că o să vorbim despre sustenabilitate. Iată că și în încheiere, Paul a punctat din nou atitudinea sustenabilă și este un foarte bun exemplu totodată, interpretarea teroarului și implicarea cât mai naturală și suavă din partea enologului și a celor implicați. Paul, mă bucur din suflet că ați ales atât tu cât și sora ta să vă alăturați vinului românesc, nu doar cramei serve, pentru că cu ajutorul vostru și a celor ca și tine de la alte crame care pot contribui și o fac, avem dovezi, iar voi sunteți un exemplu extraordinar la succesul
vinului românesc atunci când vorbim de poziționare, vorbim de prezență în rândul exportului și la evenimente. Până la urmă, tinerii pot să fie educați, pot să fie inspirați mai ușor când vine vorba de o persoană tânără în fața lor. Îți mulțumesc, dragilor! Vă mulțumim că ați fost alături de noi, vă mulțumim că susțineți producătorii locali, că susțineți soiurile autohtone. Vă invit să vizitați Crama Serve, să-i cunoașteți pe cei care sunt prezenți trup și suflet în rezultatele de care ne bucurăm de 30 de ani, și anume de vinurile produse de Crama Serve. Vă invit să urmăriți și celelalte episoade ale podcastului Wines of Romania, să vă abonați la canalul de YouTube, să urmăriți paginile de Instagram, de Facebook, chiar și LinkedIn ale Cramei Serve. O să-l vedeți în câteva materiale video, inclusiv pe Paul. Și consumați responsabil. Eu zic că e musai de un... Așa zic și eu. Mulțumesc, Marina. Și eu? Și la mulți ani, Serve! Mulțumim, Marina.